Bună seara, prieteni! Prieteni, cu toate astăzi că am făcut cumpărături cu mama de la Severin, m-am dus, am cumpărat pentru bunica mea să legi niște mere, portocale, că a cerut să-i ducem și ei acasă. Pentru că la ea acolo nu prea sunt magazine în apropiere decât să meargă în oraș. Și dacă să vă spun ce am găsit aici și de la Severin din piață, am luat niște roșii cu 12 lei kilogramul. Dar să vezi ce am găsit. Aici, la vecinul în spate, e cu 13 lei kilogramul. Da, să vedeți, fraților, ce roșii. Și n-am avut bani. Și mi-am luat doar una. Și era una și mai mare. Păi te duci pe una. Hai, lasă-mă. Păi le-ai găsit astăzi, că nu le-ai găsit. Nu am găsit așa ceva în piață la Severin. Deci credeți-mă, ia uitați. Roșii cu mare mondială. Era una atâta 10 lei facea. Atâta. Și îmi luai doar una așa. Să vedem, sunt bune. Vezi? Da. Păi n-ai găsit astăzi, vezi? Nu. 13 lei kilogramul. Ce mai ai adus aici? Roșii numai din astea frumoase. Și mai mici, dar astea două erau cele mai mari. Mai e una mai mare care... Păi de alea mici nu sunt și tot așa gustoase. Bă, da, sunt roze. Păi vezi? Și mi-ai luat pe ea astăzi. Vedeți ce roșii? Numai de mere din ăștia vorbiți. Mă, bă, uite ce mere. Lui luai două portocale. Botul calului. Știi ce e frumos miroasă? Sunt mere bio. Ia uitați, mi-mi las și eu un măr. Păi nu, mă. Mă las pe asta. Hai, două. Eu ajung 3 mere mari. Păi n-ai. Două portocale. Așa. Am întrebat-o ce mai îi cumpăr. Și ce sunt? Nu vrei nimic decât portocale și mere. Ce roșii pe ei, ia uitați. Roze. Ai terminat ciorba? Da. Am pus și o curățenie aici. Păi acum strângem noi acolo. Am făcut mama ciorba pentru David de regii. Bun, arată bine. Supiță. Că el tot așa i-a făcut. Șnițe, nesărat. Pui mama lui. Și ce să vă mai zicem, prieteni? Cam atâta. Haide, mergem să aducem la bunica, ducem pe Neamișu? Da. Păi da. Prieteni, să știți că suntem pe canalul Camelia Max de la Strihaia, pe canalul meu celălalt. Ieri nu am mai postat. Știu că trebuie să postez zi de zi până fac și eu 4000 de ore, dar na. V-am spus că filmez mai rar. Astăzi am fost cu mama la Severin, de la luat pe David de la spital, m-am dus de-am văzut cum se simte Leonardo, m-am întâlnit cu el, am stat ceva cu el acolo în parc. Și din piață mi-am luat florile astea. Mamă, și asta, margaritarul ăsta. L-am arătat pe toate vlogurile posibile. Și la mama, și pe ăsta. Deci îmi plac la nebunie florile, prieteni. Florile sunt viața mea, am mai spus. Mai ales astea așa de primăvară, zambile, margaritarul și florile astea, panseluțele astea colorate, mor de ele. Și trandafiri. Și așa, oameni buni, cine vrea pe lumina să aducă flori mulți. Un camion de flori. Da. Da. Ce? E normal, sunt femei să-mi placă florile. Dar să știți că nu toate femeile le plac florile. Măi, ce zici? Păi care femeie nu-i plac florile? Sunt femei care le place să îngrijească florile, sunt femei care le place florile, dar nu le place să le îngrijească. Păi cum să nu îngrijești o floare? Și florile astea le ajunge la mine în cameră, dar nu mai le las aici.
Pentru că dimineața când îmi beau cafeaua, vreau să fie așa o atmosferă frumoasă, cu floricele. O să mai dea puțin căldura să pun geam la măsuța aia de sticlă și să le pun acolo, să-mi pun flori pe fiecare zi. Când beau cafeaua să fie flori. Ne pune nemișu. Să fie frumos, să-mi dea o stare de bine dimineața. Nu să o iau cu sprâncenele așa dimineața. Înțelegi? Vă rog frumos, nu băteți apă, bate calul să priceapă apa. Vă rog frumos. Haide. Ți-am adus și rez, mămică? Toți banii noștri. Ia poftim. Ia ce cu minge. Ce mai am aici? Țigările. Ce cu minge, vezi, și rest. Da. Pentru că nu mai avem bănuți. Ce mai bine, bunica? Digem, noi. Prieteni, sincer, mă bucur că Leonardo se simte mai bine. Azi nu l-am mai turut gâtul, dar vă dați seama că nu i-a trecut, dar nu l-am mai turut gâtul astăzi. Era mai bine. Ieri, nu mai spun, ieri nimic. Nu vrea nici apă să bea. Nimic. Covrig, am luat covrici, am luat banane, ceva să-i dau așa, cât de cât să mănânce ceva. Și nu a vrut să guste absolut nimic. Astăzi am luat niște străplici de gât. Mentolate să dezinfecteze gâtul lui. El a spus că mai avea, dar totuși a mai luat. Și să-i treacă cât mai repede gripa asta. Gripa asta cu durere de gât, sincer, am o grijă, așa, nu știu. Nu-mi place. Că e rea gripa asta. E rea. Prieteni, am o rugăminte la dumneavoastră și v-am mai rugat pe vlogurile alte. Vizionați-mi și mie clipurile. Eu încerc să pun clipuri mai scurte, cu toate că ar trebui mai lungi, ca să atingem și ne pragul de 4000 de ore. Dar vă rog, chiar dacă nu vă uitați, că știu că nu e plictisitor, că doar și eu mai derulez câteodată, încercați să lăsați să meargă acolo singură, să vorbesc singură, de la cap la coadă să meargă vlogul. Rugămintea asta am la dumneavoastră, vă rog. Așa faci la mine, nu te uiți. Păi da, nu te întreb, eu mă uit la vlogurile tale. Dacă eu le filmez, eu cum să mai mă uit la ele? Păi și la ale mele, crezi că mă uit? Dacă eu știu ce conținutul ce am filmat, n-are rost să mă uit. Mă uit și eu la alte care nu le știu. Da, să știți, prieteni, că sunt câteva canale care mă uit și eu. Frumos. Da. Ar fi cazul să o luăm din loc, să mergem, să-l ducem pe Nemișu, să mergem la bunica. Da, așa, prieteni, haideți că revenim după aia. Hai să vedem unde e mama. Nu e intru. Da, acum. Urmește. Acum. Urmește sau urmează? Urmește. Un baba Stella, Leonardo, i-am dus ieri. Probleme. Că mănânc un copil din ăsta de la Severin. Trebuie pe să începem și noi curățenia de Paște. Geamul șterse. Perdele nu cred. Ca să nu sperie de spălat tot timpul. Păi da. S-a pus frig.
frigul. Unde mergem? Mai iei țigări? Eu țigări pe la chirițească. Merită la penii. Hai bine. Atunci dinainte să nu te mai au pe drum. Că mă omorâi de mici. Apoi trebuie să zici din timp, să știu unde merg. Acum nu se dinainte. Gata? Hai. Ține brăzuța lui mămica ta. Cam supărată ești, mama. Nu sunt supărată. Vremea. Vremea e de Nu se duce aceeași femeie. Păi lasă, pune... Bă, toi muro. E ca un coniliu. Ia uite, e rămas săracă, e bolnavă. Cine-i bună? Audi. Oh! Îl ducem pe ea mișul prima dată. Cum vrei, așa faci. Hai, eu! Hai, prieten, că reveni.